Hai să-ți arăt și ție secretul meu de șnițele pufoase la exterior și foarte suculente în interior. O bunătate de împărtășit cu toată familia. Se pot servi în sandwich, mie îmi place foarte mult să le servesc cu sos de chili roșu, cu piure de cartofi. Hai să-ți arăt și ție cum să le faci. Eu am folosit 5 ouă, am adăugat sare, piper negru, câteva condimente pentru pui și am amestecat totul bine. Te rog să mă urmărești. Postez în fiecare zi. Am adăugat 2 linguri cu vârf de făină, am amestecat bine și am mai adăugat încă 2 linguri cu vârf. Consistența trebuie să fie așa, ca de clătite, dar un pic mai groasă. Secretul este iaurtul. Eu folosesc tot timpul 2 linguri cu iaurt. Iaurtul face carnea să fie foarte fragedă. Pune într-o tigaie ulei, un pic mai mult, și prăjește șnițelele. Dacă vrei, le poți face și la cuptor. Când s-au prăjit frumos și au devenit aurii, le întorci pe partea cealaltă, la fel procedezi și cu restul cărnii. Lasă-mi un comentariu și spune-mi ce părere ai despre rețeta mea. Tu cum faci șnițelele?